Bun venit în uimitorul circ digital! Eu sunt Kane, maestrul de ceremonii și vă voi prezenta cele mai uluitoare, mai șocante, mai năucitoare flecuștețe pe care le-ați văzut în viețile voastre! Nu-i așa, balonaș? Așa e, Kane! Arde nerăbdare să văd ce ai pregătit pentru azi! Păi să nu mai pierdem timpul! Hai să începem spectacolul! Kanger și Zuber și Kanger sunt Ragata, Jax vine, Kaufman. Zi după zi, după zi, după zi, după zi pornim luna și soarele, noi vrem să privim. Unde? Unde? Unde sunt? Kane, e un NPC de-al tău sau și-a luat și ea țeapă? Pentru că dacă e un personaj nou, va trebui să reluăm tot genericul. N-am de gând să fac asta din nou. Vai, vai! Se pare că a mai pătruns un om pe tărâmul ăsta! Cum să dau jos headset-ul? Da, continuă să tragi de el. De parcă ar fi mers pentru noi. Ce se întâmplă? Mi-am pus un headset ciudat și acum sunt aici. Voi cine sunteți? De ce nu-l pot da jos? Unde sunt? Încearcă să te calmezi. Totul o să fie bine, Bobocel. Toți am trecut prin asta. Trebuie doar să rămâi cu picioarele pe... Ce se întâmplă? Ce? Nu, drăguță, nu folosim cuvinte de acestea obscene pe aici. Uimitorul circ digital e un loc care se adresează tuturor vârstelor. Tu, prietena mea, ai pășit într-o incredibilă lume a minunilor, unde orice e posibil. Mai puțin înjurăturile. Aoleu. Păi, eu cum pot să plec? Păi, te rog, încearcă să nu te sperii, dar noi nu prea... Nu poți! Ce? Mai taci, Jax, dar da, așa-i. Bun venit în noua ta casă și în noul tău corp. Noua casă? La ce te referi? Hai, nu fiți răi. Suntem prinși aici de ani buni. Moș Kinger de colo, ci că a stat aici cel mai mult. Ha? A pomenit cineva ceva de o colecție de insecte? De-aia e dus cu pluta! Ok, m-am prins acum. E doar un vis și ar trebui să vă cânt în strună până când mă trezesc, așa-i? Cum zici tu, puștoaico? Mi-a spart masca de comedie. Deci, Kane, avem o aventură nouă pentru Boboacă sau ce? Aș vrea să-i fac noi noastre membre un tur al circului mai întâi. Și te-ai dus! Aici avem cortul! Aici vei locui tu și vei putea să iei parte la o sumedenie de activități. Printre ele se numără... grop cu bile, minigolf și altele! Și aici avem terenurile! Scufundă-te în lacul digital sau învârte-te în caruselele carnavalului digital! Noapte, zi, orice ar fi, doar tu decizi, deci nu te sfii! Și asta e tot? Normal că nu! Ăsta este vidul! Noi nu prea ne aventurăm prin vid. Nici măcar eu nu știu ce e acolo. Rămânem fix aici, unde vă pot veghea cu armata mea de ochi atot-văzători! Bună, Kane, te iubesc. Hai să o întindem, luna e cam nebunatică. Stai, ce e aia? Wow, curățenie la raionul tu! Prezent, șeful! De ce ești așa? Stai! Ușa pe care am văzut-o afară era o ieșire? De acolo pot să plec? Ce ușă? Dacă ar fi existat o ieșire, am fi plecat toți deja. Da, despre ce te vorbești? Vă asigur că nu există nicio ușă magică de ieșire. Probabil doar suferi de halucinații digitale de la tranziția ta mentală la spațiul virtual. Dar jur că am văzut o ușă. Halucinații digitale!
Ce zici să schimbăm subiectul? Cum te cheamă? Cum mă cheamă? Mă cheamă... Vai! De ce nu mi-amintesc cum mă cheamă? Cu toții își uită numele odată intrați în circul digital. O chestie pe care nu o pot controla este mintea. Deci pot doar să te ajut să concepi unul nou. Cum mă cheamă? Nu îți bate tu căpșorul. Noul tău nume poate fi chiar orice. Prin prezent, adică numele pentru care vei opta nu va vor încălca licența de utilizare a circului digital, conform căreia numele tău nu trebuie să includă conținutul inadecvat. Conținutul inadecvat include, dar nu se limitează la materialele explicite din punct de vedere sexual, conținut obscen, denigrator, calomnios, defăimător, violent, ilegal sau profanități. Ai vreo idee? Chiar nu-mi pasă, alegeți voi orice. Ia să vedem! Ce zici de... Eu nu cred Ai că... dreptate, e groaznic, să mai încercăm o dată! Ce zici de pomni? Sigur. Cred că eu doar... Văleleu că bine zici, Jax! Să pornim într-o nouă aventură pentru noul nostru membru, Pomni! Am spus asta acum 5 minute. Îți plac aventurile? Activitățile, minunile, primejdia, groaza, durerea, suferința, agonia, moartea, molima, moartea, tort? Parazitule! Eu nu prea... Din moment ce ești nouă pe aici, va fi o aventură simplă aici în casă, până te dumirești cum funcționează lucrurile pe aici. Ce? Aoleu, nu vreau aventură în casă. Nici o grijă, Zubăl, o să fac ceva deloc deranjant în care îți va fi ușor să nu te implici. Aventura de azi e... Goana după Gloinks! Așa-i! Întregul cort de circ va fi infestat de Gloinks! Iar voi va trebui să-i prindeți pe toți! Dar ce sunt ăia? Mă bucur că ai întrebat, balonaj! Sunt mici? Și ce fac? Și Iosef? Gloinks sunt creaturi micuțe și ștrengare care fură absolut tot ce le iese în cale! De ce cartofiorii ăștia umanoizi fac asta? Cum pot fi opriți? Asta veți afla voi! Mult noroc și distrați-vă, vedetelor! La ce se referea Kane? E doar una dintre aventurile lui Kane. Sunt doar activități distractive ca să, știi tu, să ne împiedice să nebunim. Vorbește pentru tine. Dacă aveți nevoie de mine, cu voi. Oh, nu, a murit și Zubăl. Vă e foame? Vreți să luăm prânzul? Oh, stai! Să vedem ce face Kaufmo. Sigur ar vrea să cunoască pe Pomni. Portăreața mea e penetrabilă! Vrei să vii să vedem ce face Kaufmo? Nu tocmai. Cred că și-a pierdut mințile. Când am vorbit cu el ultima dată, bătea într-una câmpii despre o ieșire. Cam ca tine, Pomni. Poate și tu îți pierzi mințile. Dar stai! N-ar fi mai logic să însemne că ieșirea chiar există? Ar putea însemna și că ai nebunit înaintea noastră. Cum rămâne cu Zubăl? Păi, cred că aș vrea să-l întreb despre asta. Dacă totul ar fi real, dar nu e cazul, fiindcă totul e doar un vis. Ea încă crede că e un vis. De ce te uiți la mine așa? Mie îmi convine orice. Cât timp mă pot distra pe seama altora, evident. Ok, deja m-am săturat de chestiile astea. Tu, eu și Pomni mergem la Kaufmo și vor rămâne Smiorcăilă și de Lulu să rezolve împreună problema cu Zubăl. Tu chiar crezi că e în regulă să facă echipă ei doi? Da, cum să nu? Sunt cele mai capabile și stabile psihic personaje care pot forma o echipă. Haideți, fetelor, mergem să-l hărțuim pe Clown. Iar mi s-a spart masca de comedie. Gangle, ce m-ai speriat? Deci, pe aici locuim noi? Sau, mă rog, aici dormim noaptea? Chiar dacă nu avem nevoie de somn, uneori e drăguț să iei o pauză de la toate și să respecti o rutină, știi? Sigur e o cameră și pentru... Oh, uite, deja ai una. Mie tot nu mi-e clar. Mă refer la aventuri. De ce tot luați parte la ele? De ce să nu căutați o cale de a pleca? Păi, de obicei încercăm asta la început, dar după o vreme încep să-ți dai seama că efectiv n-ai cum să pleci și că tot urmărind un țel inaccesibil vei începe să o cam iei razna și în final ajungi să te întrebi ce rost mai au toate astea și îți pierzi cu totul identitatea și când ești pe cale să clachezi se poate întâmpla ceva cu adevărat îngrozitor.
nu trebuie să ne batem capul cu asta azi. Mai presus de orice, aventurile îți dau ceva de făcut și îți mențin mintea limpede și stimulată. Ce bine că e totul un vis, nu pomni? De ce suntem aici? Și ce facem? Am venit după un prieten. Poate nu e la el în cameră? Sper că e bine. Calmează-te, păpușă, am cheia de la dormitor. Ce? Stai, de ce? Tu n-ar trebui să-i cheia camerei nimănui. Da, am chei de la toate ușile și n-ați pățit nimic. Apropo, am lăsat ceva la tine în camera azi, deci spune-mi dacă îl găsești. Nu te temi de insecte, nu-i așa? Jax! Efectiv de asta mă tem, de ce ai face asta? Ce? Poate e o întrebare pe lângă subiect. Nu știi până nu-i prea târziu. Mă întrebam unde e asta. Mersi că ai avut grijă de ea, Kaufi. Eu o să tulesc, vă pup. Oh, Kaufmo s-a abstractizat? Nu-i nimic? E aia! Se poate să fie lucrul îngrozitor de care ți-am zis? Ce pățești dacă clachezi? Ok, stai, poate mai e timp să-l salvăm dacă l-aducem pe Kane. Kaufmo, ascultă, știu că uneori nu ne-am mai certat, ca atunci când m-am prefăcut că râd la glumele tale. Jur că erau amuzante, doar că am și o zi mai proastă. Hei, Pomni, crezi că ai putea să-mi dai o mână de ajutor? Dar înțeleg dacă nu vrei să o faci. Îmi pare rău! Habar n-am la ce mă uit aici. Am văzut un gloi coborând acolo cu una dintre bucățile lui Zubăl, mai știi? Da, mersi că mi-ai amintit. Frate, nu prea ne pricepem la asta, nu? Ce faceți? Dragilor! Jax! Am găsit gaura lui Zubăl. Bun. Ce mai face Kaufmo? Sper că nu mai e supărat pe mine că n-am râs la glumele lui. Oh, se simte super! De fapt, nu cred că l-am mai văzut atât de vesel. Păi, e bine de știut că nu a luat-o razna, definitiv. De fapt, m-a rugat să-ți dau asta. O colecție de insecte? Eu cred că e un cuib. Alo? Ragata? Așa te cheamă, nu? Aici sunt, Pomni. Hei, uite, eu n-am vrut să te las așa în urmă, doar uite-te la mâna mea. Eu nu am știut ce să fac. E în ordine. Acum trebuie să-l găsești pe Kane. Va putea să mă repare și să aibă grijă de Kaufmo. Ok, dar unde aș putea să dau de el? Nu prea știu, dar uită-te prin jur și strigă-l, cred.
Ok, îl caut. Tu doar rămâi acolo. Nu că ai putea să te miști sau ceva, dar doar rezistă. Vin repede, promit. Bun. Și Pomni, regret că prima ta zi aici a fost așa groaznică. Da, păi nu-ți bate capul. O să mă duc să-l aduc pe Kane, bine? Alo? Kane? Kane, avem o mică problemă aici! Ce formă de viață negloinchiniană îndrăsnește să dea busna în cuibul reginei Gloink? Deci asta ești tu. Știi, îmi puteai cere consimțământul înainte să mă forțezi să fiu martor la ceva atât de dezgustător. Ce mizerabil! Un iepuroid care face pe deșteptul în prezența unei ființe de viță nobilă! Păi, în calitate de rege, aș dori să vă întreb dacă... uitați, e Zubăl! Bună, Zubăl! Ajutați-mă, idioților! Cam urât, Zubăl. Acum nu mai vreau să te ajut. Eu pierd de fiecare dată! Te-am prins! Oh! Kinger! Luați-ți familia! Va fi bine. Să mă ascund, să mă ascund, să mă ascund! Aoleu, unde-i Kane? Suită nechibzuită de personaje multicolore! Voi nu vă dați seama că tot ce există trebuie să fie Gloink! Eu sunt Gloink! Voi veți fi Gloink! Lumea întreagă va fi Gloink! E ciudat și stupid. Da, adică... încă te mai uiți! Eu nu sunt aici pentru aventură, să știi. Eu sunt aici ca să... Oh, slavă cerului că ești bine! N-ai luat parte la un game show acolo, nu-i așa? Eu... Despre ce vorbești acolo? Ce se întâmplă? E doar Kaufmo, nu-ți face griji. Kaufmo s-a abstratizat! E bine. Așa-i! Cum o să ieșim de aici? Oameni buni, pe acolo. Doamnele întâi. Nu, stai, unde mi-e capul? Stați! Pomni nici nu e aici!
Nu pentru ea a fost toată mizeria asta! Fă liniște, n-aud scara rulantă. Oh, balonaș, mereu știi cum să mă faci să zic fix propoziția asta. Uimire! Alertă pe ciudoceas la ora asta! Oh, nu! Cineva s-a aventurat în vid! O să-și ia un mega spoiler! Hop, așa! Acum, ce pisici s-a întâmplat aici? Ah, da! Eu am fost! Kane! Kaufmo a suferit un fel de kaufmoză și s-a abstractizat! S-a abstractizat? Păi și de ce? Nu mi-a spus nimeni! Pe tine te băgăm în pivniță! Frate, nu pot să cred că a renunțat așa. Gen, fără supărare, Kinger, dar am crezut mereu că tu urmezi. Mulțumesc! Dovada supremă că nu ai cum să ai încredere în Kinger. Mă doare atât de rău! Up! Îmi cer scuze că v-am mințit în legătură cu ieșirea. Știu cât de mult v-ați dorit cu toții să existe una, dar știți, nu-mi puteam da seama ce să pun de cealaltă parte a ei și până la urmă n-am mai terminat-o deloc. Și știți că nu-mi place ca lumea să-mi vadă proiectele neterminate, mai ales dacă ele conduc în vid. În orice caz, se pare că ați învins-o pe regina Gloink, deci aventura e gata! Drept răsplată primiți un delicios ospăț digital pregătit de șef balonaș! Făcut cu toată dragostea pe care este legal să ofer. Știți ce? Mi-e cam foame. Dar tu nu ai făcut nimic. Și ce? Nu poate să-mi fie foame? Păi, nu prea, pentru că nu ne trebuie nici hrană, nici apă, nici somn în spațiul ăsta digital. Mâncarea digitală îți oferă doar senzația virtuală că o consumi, fără vreun beneficiu nutrițional. Hai mai lasă-mă, de când ești tu expert în spațiul virtual? Expert în ce?